Sfârșitul lumii nu știe nimeni, domnilor. A spus Hristos vorba asta. Și e valabilă până la sfârșitul lumii cu cele ce a spus Hristos. Dar în același timp a spus că vor fi semne. Dar asta e altceva. Ne refuză Dumnezeu... Din punct de vedere moral, avem destul de foarte multe semne, din punct de vedere moral. Chiar Sfinții Părinți, acest 666 îl notează pe plan moral, primul 6, cruzimea, fără niciun fel de milă, cum dacă îl asistăm, curvia fără nicio rațiune și lipsa de credință, care există în lumea. Astea sunt... Adică prin asta simbolizați fiecare 6. Fiecare 6. Așa. Acum, de fapt, vă întreb, eu m-am întrebat, eu și întreb și eu, de ce s-a luat 666? Da. Care e răspunsul? De ce nu s-a lăsat 303? De ce n-a luat al nostru? Sau 99, 999. Ia uitați ce mi-am răspuns eu. 666 adunate ca simple unități ne dă 18. Ce înseamnă 18? 9 cete de cer, 9 cete pe pământ. Cetele din cer le știm. Serafim, heruvim, scaune, domnii, începătorii, arhanghel, îngeri, le știm. Dar cetele de pe pământ care sunt? Sunt 3 câte 3. În prima ceată, în 3, este arheria, preoția și diaconia. A doua ceată, în 3, este creștinătatea, toți monahii întâi, creștinii și tot neamul omenesc. În ultimul 3 câte 3 sunt animalele, peștii, vegetația și mineralele. Și aceste valori, aceste 9 cete de pământ, și cu 9 de acolo fac 18. Pentru că acest antichrist vrea să cucerească și cer. Deci el nu s-ar mulțumi numai cu pământul dacă a spus că el e Dumnezeu. De aceea mi-a venit în minte să-mi răspund așa. Și din punct de vedere moral, acest 666 se împlinește în lume. A venit o doamnă să-mi spună, plângând, că stătea în Belgia, că se teme de soțul ei să nu păcătuiască cu fiica ei, fiica lui. Ei sunt despărțiți. Deci, dar autoritățile, nu vă puteți să nu ne puteam apăra, părinte, pentru că acolo e oficial lucrul ăsta. Adică nu e nicio greșeală să face, n-are censură, n-are justiție, știți. Ce să cred eu atunci despre acești 6? Vedeți? Se împlinește, dar asta e altceva, că sunt semne. Dar care este timpul? Nu. Mai întâi de toate, noi trebuie să știți că un punct de reper extraordinar este venirea lui Ilie pe lume. Ilie nu vine, domnilor, ca un om născut ăla, vine întreg, cu forțele lui extraordinare. Cine a fost acest Ilie? Lumea se gândește mai puțin. Ați văzut ce minune? A încuiat cerul 3 ani și 6 luni. Soarele la... Vă dați seama cine trebuie să fie asta dacă e înainte mergător, înainte venit Domnului. Pentru că nu mai este o venire ascunsă într-un saul de vite, nu știu ce. Vine pe norii cerului, de la pula răsării, dă seama și înainte mergător trebuie să fie unul care să marce cu adevărat marea valoare a venirii a doua Mântuitorului. Acest Ilie văd că nu apare. Ca să vorbesc eu de un moment în istorie, în anul 92, va fi cu tare. Acum e că intrăm și în 94 și noi. Și i-am spus Părintului Petrone că s-a grăbit cu astea, că Mântuitorul spune un lucru și eu mă țin de vorba asta. Trăiește cuvântul, că trăiește și Scriptura. Nu știe nici Fiul, nu știe ca om. Dumnezeu știe. Dar el mi-a spus, zice, da, a fost nițel surprins de atacul meu și a zis că nu este vorba de o anumită lume care moare, adică anumite concepții, concepțiile comuniste sau ceva, ateismul ăsta să moară, dar nu sfârșitul lumii, domnilor. Asta să știți că e o armă al tuturor ereticilor. Vine sfârșitul ca să ducă lumea repede după ei, știți. Arma cu care prinde lumea foarte repede.